Șantierul din spatele meu aparține de Termoenergetica și se întinde pe o distanță de peste 300 de metri. De câteva luni, acesta blochează prima bandă de circulație a unuia dintre cele mai circulate bulevarde din sectorul 1. Astfel de șantiere le poți întâlni pe mai toate marile bulevarde din capitală. Din acest motiv, traficul a devenit un coșmar. Șoferii pierd zilnic 10 de minute în trafic. Vă dați seama să stați bară la bară zilnic? E inadmisibil, inacceptabil așa ceva. Asta e România și astea sunt condițiile. Odată și odată o să fie bine. Pe un alt bulevard intens circulat, o gură de canalizare reparată în urmă cu câteva săptămâni continuă să fie semnalizată și îi obligă pe șofer să o ocolească pe contrasens. Într-un răspuns pentru știrile TVR, Primăria Capitalei spune că în prezent pe marile bulevarde ale Bucureștiului există numai puțin de 72 de șantiere, cu mențiunea că o singură autorizație poate fi dată și pentru 5, 6 sau 7 străzi. Mai mult decât atât, printre cele peste 70 de șantiere, 14 au depășit termenul prevăzut în autorizație și au cerut prelungirea acestuia. Dacă vrem să rezolvăm odată pentru totdeauna problema căldurii din București, ceea ce am început să facem în sfârșit, aceste șantiere sunt necesare. Nu se pot schimba conducte fără să sapi în asfalt. Pe de altă parte, ceilalți operatori, Apanova și toți ceilalți, au lucrările lor de întreținere care sunt de asemenea normale. Tot timpul avem lucrări, avem șantiere care nu se mai termină. Pare a fi o nepăsare continuă atât din partea celor care execută aceste lucrări, dar și din partea celor care ar trebui să supravegheze aceste lucrări și să aibă grijă ca termenele asumate să fie respectate. Atunci când ne apucăm să reparăm ceva în capitală, bineînțeles că lucrurile trebuie făcute cu rapiditate, trebuie lucrat noaptea, ziua, în așa fel încât disconfortul să fie minim. Șantierele sunt însă mai mult goale pentru că lipsesc muncitorii, iar la final de săptămână nu se lucrează.